Un șofer băut a provocat un grav accident rutier pe drumul european 85 la ieșire din localitatea Cumpărătura spre municipiul Fălticeni. Bărbatul, în vârstă de 47 de ani, circula cu un autoturism Fiat Doblo dinspre Fălticeni. A intrat cu viteză într-o curbă și din cauza poleiului de pe carosabil a pierdut controlul mașinii, a derapat pe contrasens și a izbit un autoturism Volkswagen Golf care circula regulamentar din sens opus. Fiat vine de la Fălticeni, are o viteză inadecvată condițiilor de mers. Volkswagen venea în spatele nostru, cum am spus, și Fiat venea de la Fălticeni. Nu ai dat în balans. Se trage cu lateralul în față, da. La Volkswagen, nu? Da, pe ăsta e invers, cum se vede. Autoturismul Volkswagen Golf era condus de un plutonier major din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Suceava. În mașină se mai aflau soția acestuia și o altă familie cu doi copii. Șoferul autoturismului Fiat era singur în mașină. În urma impactului, toți cei cinci adulți au suferit multiple traumatisme și au fost transportați la Spitalul Județean de Urgențe. Și cei doi copii cu vârste de 7 și 10 ani au fost preluați ulterior de un echipaj zmurd. La sosirea grăzii de intervenție s-a constatat că era un accident între două autoturisme, din care au rezultat 5 victime, toți adulți. S-a intervenit pentru descarcerarea unei persoane din autoturismul Volkswagen Golf, victimele primind ajutor medical de urgență din partea echipajelor smurți și ale ambulanței, după care au fost transportate la serviciul de ambulanță. Din păcate, pentru mama celor doi copii nu s-a mai putut face nimic. Femeia suferise grave traumatisme craniene și a murit în drum spre spital. Polițiștii au stabilit că vina aparține șoferului autoturismului Fiat, care avea o alcoolemie de 0,23 la mie alcool pur în aerul expirat. Acesta va fi cercetat penal pentru săvârșirea infracțiunilor de ucidere din culpă și vătămare corporală din culpă.